Bun găsit la o nouă ediție Cronici Astrale. Iată-ne aproape, am ajuns în luna mai. Deci suntem la aproape jumătatea anului. Nu știu când a trecut atât de repede timpul. Dar să mai deslușim tainele Universului în această emisiune și să încercăm să înțelegem mesajele pe care acesta ni le transmite prin stele. Mă numesc Bianca Dragomir. Vreau să mă consider un ucenic în astrologie, pentru că mereu sunt fascinată de limbajul subtil al Universului și de energia pe care o trăim noi pe Pământ. După cum am mai spus și în alte ediții, traversăm o perioadă de frontieră dintre vechi și nou. Aș putea să spun că suntem în zona 0. Știți, la aeroport, după ce treceți de controale, de check-in și de vamă și vă controlează pașaportul, bine, asta în Schengen, nu mai controlează, dar înainte, când vă controla pașaportul, intrați în zona aia de magazine, aia e zona 0 a aeroportului. Așa suntem noi acum, suntem în zona 0 și ne pregătim de schimbări noi și de evenimente noi în viața noastră. Deci aș dori să reiau în discuție un aspect despre care am mai vorbit într-o ediție anterioară, și anume conjuncția lui Chiron, natal al României, cu Saturn în Pești, pentru că suntem în luna mai, deja intrați, cu un picior în aprilie, cu un picior în mai. Saturn se apropie și el de intrarea lui în Berbec, la sfârșitul lunii. O să stea și el vreo 3 luni și ceva, retrogradează, intră în Pești și după aceea, prin februarie sau martie, nu mai știu exact, trebuie să mă uit eu, intră definitiv în Berbec. Dar o să ajungă la gradul 29, deci e un grad anaretic, iar noi, ca țară, în harta noastră, avem Chiron în Pești la gradul 29, pe o casă financiară, pe o casă a valorilor, a stimei de sine. Este un aspect, în viziunea mea personală, aș zice că de o deosebită importanță, subtil și poate ignorat, dar în același timp produce, din punct de vedere energetic, pe teritoriul României, un efect profund transformator. Aș vrea să aduc în discuție câteva noțiuni despre Chiron. Cine a fost Chiron ăsta, de care vorbesc mulți oameni care studiază astrologia? Păi, Chiron este un asteroid descoperit în 1977 de către Charles Kowal și se intersectează cu planetele Saturn și Uranus. În astrologie, el reprezintă vindecătorul rănit și ne arată nouă că acolo unde e Chiron în hartă, acolo sunt rănile tale cele mai profunde și totodată arată unde trebuie să depui eforturile cele mai mari ca să vindeci. Chiron în mitologia greacă a fost un zeu tesalian al vindecării. Tatăl lui Chiron este Cronos, adică Saturn. Și bunicul lui Chiron este Uranus, nu întâmplător stă pe lângă ei, prin univers. El era nemuritor, dar a fost lovit de o săgeată otrăvită, trasă de Hercule, așa cum îl știm noi, și a renunțat la nemurire pentru că durerea era atât de mare, iar el era nemuritor, și a renunțat la nemurire ca să nu mai suporte acea durere foarte mare. După deces a devenit constelația Săgetătorului, deci Chiron, Centaurul. Așa se spune că Zeus l-a pus în constelația Săgetătorului. El a fost foarte remarcat pentru vindecare. A fost adoptat de Apollo și acesta l-a învățat arta medicinei, l-a învățat despre ierburi, despre muzică, despre vânătoare, despre gimnastică. Deci joacă un rol important în vindecare și în cunoaștere. Fiecare s-a născut cu Chiron în hartă, deci fiecare are o durere profundă în suflet, dar Chiron ne arată drumul către vindecarea acelei răni. În ultima perioadă, a zice că ultimii ani de când Neptun s-a tot plimbat printre ultimele grade în Pești, s-a vorbit despre cuvântul acesta vindecare. Am auzit cu toții și am observat cum treptat au tot ieșit răni la suprafață,
ale noastre, bine, Neptun a făcut conjuncție cu acest Chiron natal al României și a adus la suprafață rănile colective pentru a putea fi conștientizate și vindecate. Cum? Păi, ce trăim noi în aceste vremuri? Este că trăim lecția lui Chiron, care este activată de acești grei planetari. De asta poate haosul, răutatea, frica, iar aceste lucruri trebuie conștientizate, înfruntate, ca să putem ca să ne fie mai bine. De fapt, aș putea să zic că suntem într-o nouă etapă de maturizare emoțională. Chiron ne pune față în față cu cele mai mari nesiguranțe ale noastre, cu cele mai dureroase amintiri și ne forțează să ne scoatem cele mai urâte răni ca să le alchimizăm. Și ce avem noi? Păi, România are Chiron în Pești, casa a doua, la un grad dificil. Chiron în Pește despre rana de sacrificiu și e sacrificiul la post înțeles. Adică Chiron în Pește e cel care nu renunță așa ușor la o căsnicie, chiar dacă e bătut, umilit, jignit, el stă acolo și zice, lasă că nu pot să fac nimic, mă sacrific eu pentru iubire, scuză-mă pe mine, dar ce iubire e aia în care tu trăiești 24 din 24 de ore în agonie, în durere, în care trăiești cu un psihopat care te detestă, te jignește, te umilește și te bate. Eu nu văd iubire. Intervine frica și limitele mentale în care ai fost crescut sau crescută. Așa că lasă, mamă, că e păcat, cum să mă despart eu, că eu mi l-am ales. Nu e bine să te desparți. Nu zău, cum adică? Vrei să stai în teroare? E bine să stai în teroare? Chiron în Pești vine și cu rana de respingere. Fac ce spune mama, că dacă mă dă afară și nu mai găsesc de muncă. Unde să mă duc eu? Că n-am unde. Cum n-ai unde? Sunt 7.000 de locuri de muncă. Chiron în Pești vine cu frica de a nu fi certat. Nu-ți permiți să faci cum îți place pentru că, Doamne ferește, dacă se supără pe mine. Sau în cupluri. Oare mă iubește? Îmi place de cineva și mă gândesc, oare e destul de potrivit pentru mine? Da, s-a gândit cineva, oare el este potrivit pentru mine destul? Da, deci Chiron, situat în casa a doua, vine cu această energie de eu nu sunt în stare, eu nu pot să fac. Chiron în casa a doua nu știe valoarea, mereu cedează, mereu el vede pe cineva mai bun decât el, mereu ascultă de altul, dar de el sau de intuiția lui nu l-ar asculta neam. Că de ce ne-a dat Dumnezeu intuiție? Ca să ascultăm de ce zic alții. Fac după cum zice mama, fac după cum zice tata, nu este toată viața din cuvântul lor că trebuie să-i respect. Ăsta nu este respect, asta e lipsă de încredere în tine și dependență de părinți. Vorbesc acum cu oamenii care au trecut de 20 de ani, pentru că copiii trebuie să asculte de părinți. Chiron în casa a doua vine cu rana stimei de sine, care este sub nivelul mării la noi românii. Cred că mulți dintre noi am auzit, ți-am zis că nu ești în stare și l-ai crezut pe cuvânt. Păi nu convenabil, ne victimizăm toată viața, eu n-am reușit pentru că mi s-a zis că nu pot, mie nu mi-a mers bine mie în viață, că mama m-a traumatizat când eram mic și rămânem în această rană de victimizare, eu nu pot pentru că altul a fost de vină. Eu nu pot să reușesc pentru că sistemul e de vină. Eu nu pot să nu știu ce pentru că avem nu știu pe cine. Și este un du-te vino și un cerc din ăsta vicios în care stăm pentru că rana lui Chiron poate că e atât de puternică încât nu reușim să o vedem, să o descoperim și să o depășim. Cea mai văzută zilele noastre în societate. Foarte mulți români care își iubesc abuzatorii și ridică în slăvi. Ăsta e sindromul Stockholm și ține de Chiron. Este foarte grav, este sinistru de grav în societate. Din ce am observat la societatea românească e că noi detestăm oribil de mult și tot aud. Numai în România e posibil așa ceva. Sau o dăm în cealaltă extremă. Nu ne vedem deloc defectele și cădem într-un extremism de la de Doamne ferește.
Deci nu trebuie să învățăm stima de sine. Noi trebuie să... Mi-aș dori să am o baghetă magică și să arunc cu vindecare peste România, dar nu am această capacitate și trebuie să muncim cu noi ca să ne putem vedea potențialul ăla adevărat. Să nu ne mai sacrificăm aiurea, să nu mai oferim cui nu trebuie ajutorul, pentru că acest chiron aduce și sacrificiul ăla inutil, adică vrei să ajuți, dar ajuți pe cine nu trebuie, sau îți ajuți abuzatorul, sau de câte abuzuri n-am auzit și câte replici, da, ea cu ce era îmbrăcată? Ea e de vină și a căutat-o. Adică noi ținem în brațe abuzatorul și blamăm victima. Alo! Nu este ok. Dar vine acest Saturn, care vine și ne dă în cap și ne pune fix în situațiile alea umilitoare și urâte până spunem stop. Pentru că Saturn e tatălui Chiron și e ca și cum intră taxul peste fisul în cameră și spune ce ai învățat până acum. Ultima oară când a fost Saturn peste Chiron a fost prin 96. Ce ai învățat de atunci? Ai învățat să te iubești pe tine? Și nu mă refer la narcisism. Ai învățat să îți vezi valoarea? Ai scăpat de rana de respingere? Ai scăpat de frica de a greși? Ai învățat să ai încredere în divinitate mai mult? Ai învățat să nu mai ții în brațe abuzatorii? Ai învățat mai bine treaba asta cu sacrificiu și să nu mai aplici așa prost? Ai învățat să nu mai cedezi când nu trebuie și să scapi de gândurile astea parazitare care îți șoptesc în ureche? Tu nu poți, tu nu ești în stare. De fapt, ăștia sunt strămoșii care îți suflă în ureche, dar ei suflă ca să curățăm trauma asta. Ăsta e Saturn, vine și îți dă peste cap și spune, hei, ce ai făcut? Păi, știi, sunt în aceeași situație. Și atunci durerea este și mai mare dacă suntem în aceeași situație. De asta atât haos în societate, pentru că probabil nu prea am stat să ne dezvoltăm și să înțelegem niște lucruri. Dar ne vom mai confrunta cu durerile trecutului, cel puțin cât este Saturn, că se apropie de gradul anaretic și se vor pune în lumină toate situațiile astea dureroase pe care noi le trăim ca societate acum. Este fix bagajul acela, cum să zic, patimile neamului și îți spune Chiron că nu e bine să le ascunzi sub preș, că nu rezolvi nimic dacă se umple buba de puroi. Deci transformă durerea în înțelepciune și dacă nu poți singur, ai un ajutor divin care abia așteaptă să strigi la el. Dar agresivitatea și divizarea societății nu o să vindece și nu sunt cheia spre lecția lui Chiron. Saturn acum e la gradul 27, deci conjuncția se tot strânge și e foarte posibil că la nivel colectiv să simțim o oarecare greutate pe alocuri, deoarece, bine, nu mai atât de pronunțată că planetele în pești s-au dus și a rămas Saturn singur. Dar avem nevoie să învingem aceste stări dificile cu care ne mai lovim. Iar răspunsul este credința. În pământurile unde deznădejdea, tristețea, ura, furia se fac stăpâne, nu vin roadele pământului. Și ne dăm cu Tesla prin părțile moi dacă o să continuăm așa. Amintiți-vă că empatia este la baza civilizației. Primele semne de civilizație au fost când s-a descoperit primul femur vindecat. Deci mai avem timp până la sfârșitul lumii să mai urcăm încă o treaptă pe scara evoluției noastre ca specie umană și să îmbrățișăm valorile divine umane. Un singur dacă urlă, nu poate. Toți trebuie să fim la final mai buni și nu doar de sărbători cu mesajele alea, fie ca de lumina să-ți aducă în suflet bucurie și nu știu ce. Și după aceea ne umplem frigiderul de carne. Vorba imnului, deșteaptă-te române din somnul cel de moarte în care te adânciră barbarii de tirani. Pe lângă aspectul acesta de maxim încărcătură karmică, aș putea să zic că avem și multe aspecte, și anume intrarea lui Venus în Berbec în seara datei de 30 aprilie. Venus a retrogradat, după cum știm cu toții, s-a întors în pești și acum își rea mersul direct pentru următoarele 18 luni până la următoarea retrogradare.
Revine în berbec, aduce cu ea din nou acea energie destul de vulcanică, independentă, grăbită. Lui Venus în berbec nu-i place să stea, ea dorește totul aici, acum, eu n-am ce să aștept, pentru că mă plictisesc și trece viața pe lângă mine. Ce durează atât de mult? Cam ăsta este mesajul lui Venus în berbec. Mai este și Mercur în berbec, un prilej superb să ne descărcăm nerăbdarea și prin cuvinte. Deci să ne așteptăm ca relațiile în perioada asta poate se vor forma imediat. Brusc auzi că s-a format un cuplu, nu de alta, dar e o perioadă de iubire fulger. Venus în berbec va amplifica dorința pentru spontaneitate și mă bucur că ne scoate din plictiseala asta în care am trăit în ultima perioadă, pentru că lui Venus în berbec nu-i place plictiseala. Vom dori să negociem pe repede înainte, hai, zi, îți convine? Bun, hai, gata, s-a rezolvat. E o perioadă de curaj și îndrăzneală. Vom avea curaj să ne exprimăm mai mult, să ieșim în față mai mult, să spunem mai bine ce trăim, ce simțim. Deci e o perioadă a curajului, a acțiunii. Așa că nu mai zăboviți, îndrăzniți, dragi oameni, că trece viața pe lângă voi. Ăsta este un alt mesaj al lui Venus în berbec. Pentru că nici nu intre bine în berbec, se întâlnește cu Neptun. Că e acolo, în berbec, intrat. Și în zilele de 2, 3 și 4 mai va forma un aspect de conjuncție. De fapt, este prima conjuncție Venus-Neptun în berbec. Este o energie nouă pentru omenirea prezentă și aduce o potențare a imaginației și a fanteziei. Cum să zic, show pe ea. Deci, pentru că cei care scriu, cei care compun, adică la artiștii, scriitorii, creatorii de conținut sunt primii vizați. La ei vine Moș Crăciun și le potențează creativitatea. O să fie mai creativi, se dezlănțuie fanteziile în omenire, ca să zic așa. Neptun și Venus în berbec anunță poate o amplificare a empatiei și o înțelegere mai profundă asupra nevoilor noastre. Este și Pluto în dașcă, care formează sextil cu cele două planete. Deci avem de face cu un aspect echilibrat care va împrăștia mai multe efecte pozitive și conștientizări. Că pe pește am stat în ceață și am fost cu efectul ăla de amețeală. Da, berbecul are o direcție și zice, Doamne, hai gata, lasă-mă, dăm soluția, nu mai vreau să mai visez atât. Vom avea de-a face cu nașterea unor concepții de marketing, concepte de marketing, de PR, a unor stiluri noi de redactare, poate aduce și o schimbare în sistemul de funcționare al televiziunilor acest aspect. Nu știu, se poate schimba ceva în televiziunea românească, vom fi martori a unor schimbări în învățământul românesc, poate vine cineva cu lege, propune o lege, poate apare o figură care să reformeze anumite concepte ce țin de învățământul românesc, pentru că Neptun în berbec, cuvântul potrivit este reformă. Această conjuncție ar putea să vină și cu o capacitate de a distruge anumite concepte vechi ce țin de sistemul de sănătate, de clasa muncitoare. Iau în calcul quadratura pe care o face cu Pluto natal al României. Poate veni cu reforme în direcția aceasta. Poate vom auzi de sindicate că prin glas în perioada următoare, poate un caz scandalizează opinia publică și se dizolvă anumite acțiuni greșite care țin de pe loc evoluția sistemului sanitar și muncitoresc în România. Vom fi martori cum vechi concepte se dizolvă în locul altor paradigme. Putem să fim și martori a unor lupte de putere ce țin de domeniul sănătății și al muncii. Putem vedea niște abuzuri a unor capete suspuse. Atenție însă la valul mult prea mare de știri care se poate naște în această perioadă. Prevăd o activitate crescută pentru jurnaliști. Deci în data de 5 mai Pluto intră în ciclul lui de retrogradare. Și timp de 5 luni, până pe 14 octombrie, vom experimenta o recapitulare a energiei arhetipale a Vărsătorului. Adică impactează la nivel mental și ne ghidează către o înțelegere și către un grad mai avansat de înțelepciune. Arhetipul Vărsătorului este despre revoluție, conceptul de geniu, știință și descoperire, cercetare. Energia de Vărsător e despre libertate. El nu vrea să primească ordine de la nimeni și nu dorește să devină
și dorește să devină o figură de autoritate. Vom fi puși în situații în care va trebui să dăm dovadă de integritate, în care va trebui să ne descoperim adevărul propriu, în care va trebui să ne descătușăm de niște pattern-uri sociale. Vom fi puși în situații în care va trebui să facem alegeri care ne fac fericiți, în care va trebui să descoperim ceva la noi ca să ne apropiem mai mult de autenticitate, pentru că vărsătorului îi place să fie autentic. El nu urmează pe ceilalți, el stă și cercetează până în profunzime și apoi oferă cu multă generozitate și celorlalți conceptele descoperite de el. Vărsătorul este deschizător de drumuri din punct de vedere al mentalității. Dacă berbecul e din punct de vedere al acțiunii, vărsătorul este pe mental. S-ar putea să nu ne mai placă ce auzim, pentru că vărsătorul nu ține cont de diplomație și este sinceritatea aia brută, care uneori te lovește peste față ca o gălată cu apă rece. Deci, cu Pluto în Vărsător retrograd, vom trăi acest Ice Bucket Challenge. Dacă mai țineți minte moda aia în care oamenii influenți își aruncau găleți cu apă rece peste ei pentru cauze nobile, asta e energia de Pluto în Vărsător retrograd. Deschideți-vă inima către noi concepte, către adevărul din voi și către reformă și restructurări. Vom avea capacitatea să vedem lucruri pe care alții poate nu le văd și să încercăm să rezolvăm problemele așa cum poate nu am mai încercat până acum. La ce o să ne uităm și ce să evităm. Este și o umbră în toată această situațiune, pentru că arhetipul vărsătorului are energie joasă și energie înaltă. Există o anumită încăpățânare care poate crea distrugeri. În loc să ne apărăm dreptul de a avea viața pe care o dorim, putem să ne conformăm presiunii societății, de frica de a ne simți ca un outsider. Vărsătorul poate veni și cu acea energie extremistă de ori ești ca mine, ori și gândești ca mine, ori dacă nu gândești ca mine, ești împotriva mea. Deci să fie cu bine și să luăm partea aia pozitivă a vărsătorului. Acum să vorbim și despre fiecare zodie în parte și să prezentăm anumite influențe în viața fiecarei energii zodiacale. Începem cu Taurul, din nou, soarele este în Taur, ei sunt în continuare sărbătoriții zodiacului, la mulți ani, dragi Tauri. Săptămâna aceasta, nativii cu ascendent în Taur vor avea o săptămână cu energie concentrată mai mult pe ei, adică pe corpul lor, pe aspectul lor, pe imaginea lor, pe ce îi înconjoară. Cu soarele în prima lor casă și fără aspecte stresante, nativii vor fi preocupați mai mult de corpul lor, de plăcerile lor, sunteți dispuși mai mult să luați o pauză de odihnă, să investiți mai mult în aspectul vostru prin cumpăratul produselor, a hainelor, poate ieșiți în oraș, poate mergeți în vizită la cineva, este indicat. Aveți energie mai multă, vedeți viața prin niște ochelari mai roz, că tot e sezonul lui Venus, deja experimentăm o perioadă în care toate planetele sunt în mers direct până pe 5, deci nu mai sunt așa îngreunate acțiunile, sentimentele și gândirile. Cum trebuie sunt mai relaxate, am scăpat de acel careunte, puteți să vă folosiți de energia sextilului Pluto-Neptun și să vă croiți un drum nou, asta dacă doriți o schimbare în statutul dumneavoastră social. Și este un moment bun să vă dați seama ce doriți cu adevărat. Este o perioadă în care puteți decide dacă vă doriți să deveniți părinte, este o perioadă în care puteți să decideți dacă doriți să vă schimbați locul de muncă. Neptun din casa 12-a, care e o casă a lui Dumnezeu, bine, el se simte bine Neptun acolo, fiind casă de pești, vă poate îmbogăți planul subtil de percepție al lucrurilor și trebuie să fiți atent la vocea interioară, pentru că se poate să trăiți anumite momente în care pur și simplu să fiți pus într-o situație fără să faceți nimic sau să vi se deschidă brusc un drum nou. Pluto, cum e pe casa 10, dizolvă ce nu mai e de folos și creează o cale nouă pentru voi și cum cei doi sunt în armonie, este o energie foarte benefică pentru voi. Puteți să vă folosiți de puterea gândului, pentru că Neptun vine cu un magnetism special, vine cu o întărire a relației voastre cu planul divin. Marte este încă în sectorul casei a 4-a
Deci vă poate oferi o viziune foarte subiectivă a lucrurilor, asta în discuții cu membrii familiei sau cu partenerul vostru de viață, sau vă poate face să vă pierdeți cumpătul mai repede la anumite lucruri făcute de membrii familiei. Vă poate enerva partenerul când își lasă vasele nespălate sau șosetele aruncate și să vă irite anumite comportamente ale lui, de aici să pornească niște contradicții. Intrarea lui Venus din data de 1 mai pe casa 12 vă oferă mai multă carismă și poate vă ajută în relațiile voastre de tot felul. Venus ajută la un echilibru emoțional, mental, deci vă oferă un boost de energie mai pozitivă. S-ar putea să vă deschidă și o dorință mai mare pentru secrete, deci în relație cu luna în Gemeni ar putea să vă predispună mai mult la bârfă, sau din discuție în discuție să fie o săptămână în care aflați niște secrete în continuare. Venus în 12 este și un motor de pornire pentru relațiile clandestine, secrete, aventurile amoroase și cum se află în berbec, poate veni o perioadă în care sunteți predispus la aventuri amoroase interesante, bruște, incitante, așa că aveți grijă la voi. Și am niște cărți, oracol, sunt niște mesaje, nu este tarot, nu e ghiceală, nu e nimica. E un mesaj pe care vreau să-l arăt, dacă rezonați cu el foarte bine, dacă nu, mergeți înainte, că înainte era mai bine. Și am să extrag un mesaj la nativii cu energia aceasta. Mesajul este: ești capabil să manifesti puterea de a distinge iubirea de frică și adevărul de iluzie, discernământ dumnezeiesc. Este posibil să vă confruntați poate și cu blocaje. Deci, anumiți nativi pot fi capabili, dar anumiți nativi pot fi certați cu divinitatea și atunci să nu mai poată să facă diferența între iluzie și adevăr. Deci, aveți grijă. Nativii cu ascendent în Gemeni, pentru ei săptămâna 28 aprilie 4 mai poate veni cu o putere mai mare de empatie, în special în zilele 28, 29, 30 aprilie și 1 mai, adică prima parte a săptămânii, pentru că luna se află pe niște case puternice, casele 12 și casa 1. Casa 12, casa planului subtil, aduce o putere de simțire a stărilor oamenilor, mai ales că luna în Taur e în exaltare și ajută la ameliorarea tensiunilor la care încă sunteți predispuși, pentru că încă mai sunt așa mici sclipiri de opoziție Marte-Pluto. Lilith acolo vă face mai sensibili în fața provocărilor din punct de vedere mental, încă, așa e Lilith, și vă poate trezi în continuare impulsivitatea sau lipsa de acceptare sau la replici dure, la replici sarcastice. Pot exista oameni care în continuare să vă provoace, știu și eu, pot apărea disonanțe din punct de vedere mental, anumite idei care să nu vă convină, anumite reproșuri din partea fraților, a surorilor. Cei care lucrează în televiziune, în online, în domeniul comunicării sunt foarte predispuși la diferite dezbateri, la diferite contradicții. Cu luna în exaltare, e bine că vă poate potența o detașare, ca să zic, și vă poate da înțelepciunea de a înțelege provocările prin care treceți, ca să nu răspundeți cu agresivitate la conflicte. Quadratura dintre Jupiter și Gemeni și nodul nord în Pești vă pot aduce niște tensiuni la locul de muncă. E posibil ca în viața anumitor nativi să se clatine lucrurile la muncă. Poate să fie o perioadă mai de haos, la care ei să fie agitați și să-și găsească mai greu echilibru. Deci, în continuare, este o săptămână destul de agitată din punct de vedere mental. Alți nativi, energia poate să vină cu dorință de găsire a unui nou drum. Poate unii realizează că au stat greșit până acum în funcția pe care o dețin și s-au săturat și vor să schimbe brusc. Lilith acolo pe casa a 6-a se află în quadratură cu Pluto și aduce o perioadă în care voi sunteți dispuși și aveți puterea de a separa grâul de neghină din punct de vedere al muncii voastre. Poate descoperiți anumite caractere ale colegilor
Poate aveți o responsabilitate mai mare la muncă și nu le convine anumitor colegi și vă vor arăta o față pe care nu ați văzut-o până acum. Lilith oferă și o putere de conservare a energiei, așa că încercați să vă folosiți de ea ca să știți unde să vă canalizați energia la muncă. Aveți grijă și la posibile tentații sau ispite. Poate un coleg să vă facă un ochi duci și să cădeți pradă jocului de seducție și să se nască niște intrigi sau cine știe ce. Lui Lilith îi plac jocurile de seducție, mai ales că e în Scorpion, și vine și cu ispite la locul de muncă, dar și din alea amoroase, numai bârfe. Ultima parte a săptămânii aduce interacțiuni frumoase cu oamenii în grupul vostru de apropiați, în gașca voastră de prieteni, măcar să vă relaxați la sfârșit de săptămână și să profitați de acest lucru. Iar mesajul pentru voi este: te eliberezi de restricțiile pe care ți le-ai impus singur sau singură sau de limitele pe care ți le-ai imaginat despre tine, deschizându-te față de energia sublimă și subtilă a iubirii. Este un simplu mesaj. Nativii ca ascendent în Rac au o săptămână în care își pot surprinde soțul sau soția. Ei sunt destul de seducători săptămâna aceasta cu partenerul cu care au semnat un contract pe viață. Cei care au un partener de viață cu ascendent în Rac se pot considera fericiți pentru că săptămâna aceasta ar putea să fie surprinși cu tot felul de daruri frumoase. Nativii cu ascendent în Rac sunt predispuși să cheltuie bani pentru daruri sau pentru ei. Vom vedea un nativ cu ascendent în Rac cum pregătește o cină romantică, o plimbare cu barca sau cine știe ce. Conjuncția dintre Venus și Neptun stârnește imaginația și este un aspect istoric, aș putea să zic, pentru că e prima dată în zilele noastre când Neptun în Berbec face conjuncție cu Venus în Berbec. La voi este pe casa 10, casa statutului. La muncă poate semnați un contract important și porniți pe un drum profesional sau în relația voastră de căsnicie. O să simțiți nevoia să împrospătați relația de cuplu prin diferite gesturi romantice și pasionale. Aspectul acesta este benefic pentru cei care lucrează în domeniul creativ, pentru că sporește creativitatea, aduce idei noi, inovative și în același timp aprecieri. Aveți grijă la complexul salvatorului, pentru că poate veni și cu o doză mai mare de a salva toți oamenii din jurul vostru și să vă sacrificați pentru parteneră sau partener prea mult, să stați peste program la muncă și să-i ajutați pe ceilalți și să vă provocați anumite frustrări, că faceți prea mult și să nu ascultați de nevoile voastre prea mult. Zilele de 2 și 3 mai sunt zile bune pentru interacțiune și comunicare. Luna și Uranus sunt în sextil și potențează îndeplinirea unei dorințe, dar și potențează discuții benefice ce țin de nevoile voastre. Dacă aveți puterea, aveți puterea să găsiți echilibru, să comunicați mai corect despre ce aveți voi nevoie cu adevărat de la ceilalți și cum se vă respectă o anume libertate. Să vedem ce mesaj aveți. Răbdare. Ești în măsură să-i permiți energiei universale a transformării să se miște în propriul ei ritm de iubire? Nativii cu ascendent în Leu în continuare au o energie Marte în Rac i-a ținut destul pe loc, dar acum a venit Marte în Leu care le potențează sclipirea de care au nevoie și puterea de a se afirma. Aveți energie pentru lucruri, pentru a vă impune, parcă nu mai vă entuziasmați așa orice formă de victimizare la ceilalți și nu mai cedați așa de ușor la anumite manipulări. Saturn, dar și Neptun, cât au avut putere în casa voastră 8, v-au blocat în anumite situații și v-au frustrat pe alocuri, dar v-au îndemnat să aflați cine sunteți voi cu adevărat. Dacă Neptun vine cu multe iluzii, Saturn vă va ajuta să vă detașați de anumite lucruri și de anumiți oameni ca să vedeți adevărul.
Bine, Saturn mai stă puțin, e la gradul 27 și poate că o să mai resimțiți blocaje pe aici, pe acolo, dar nu mai are așa multă putere pentru că toate planetele, inclusiv Neptun, care a fost o piedică destul de mare, au părăsit semnul Peștilor. Deci, casa 8-a, care este o casă karmică, s-a eliberat de încărcătura planetelor în Pești și v-a lăsat mai multă putere de acțiune. Nu vă mai strânge ca într-o menghină, așa cum poate v-a tot strâns din ianuarie cel puțin. Vi se relevă anumite adevăruri, conjuncția Neptun-Venus în Berbec va aduce o putere mai mare de viziune asupra unor teorii în care poate ați crezut, vă ajută să vedeți oamenii mai bine, vă ajută să înțelegeți ce mentor să vă inspire. Acest aspect e benefic pentru călătoriile în țări îndepărtate, peste mări și oceane. Oricum, cei doi o să facă conjuncție timp de 14 ani de acum încolo și o să vă ajute să vă lărgească orizonturile destul de mult. Poate că vă gândiți să vă apucați de studii din nou, pentru că casa noua este și casa studiilor înalte și pe cer oricum e valabil sextilul Uranus-Saturn, care dizolvă tot ce ține de viziunea greșită asupra drumului vostru în viață și asupra carierei voastre. E posibil ca anumiți nativi cu ascendent în Leu să-și dea seama că ce au făcut până acum nu mai vor să facă și se reapucă de studii, de școli, se reorientează profesional. Din punct de vedere financiar se pot debloca anumite venituri, poate primiți bani pe care trebuia să-i primiți. Nodul sud care tranzitează casa a doua se află într-o relație de trigon cu Uranus pe casa voastră 10 și e posibil să apară oameni cu care să realizați proiecte sau să fiți ghidați către un drum nou unde să vă măriți veniturile. Un mesaj pentru voi. Acceptare. Ești gata să renunți la controlul situațiilor sau al persoanelor și să accepti iubire în ritmul vieții? Asta este mesaj, cred că e un mesaj al lui Saturn în casa 8-a, care încă mai are energie de Pești și încă mai vine cu energia lui pe casa 8-a. Pentru nativii cu ascendent în Fecioară au destul de multă activitate la locul de muncă și e posibil să resimtă o oboseală instalată cam de când a intrat Marte în Leu. Situat pe o casă destul de intensă a lui Dumnezeu, dar și a anumitor boli, Marte acolo îi poate ghida, îi poate agita destul de mult, îi poate provoca destul de mult, poate vor avea de-a face cu anumite restricții la muncă sau reguli sau intrigi cu anumiți colegi care să-i irite destul de mult și să explodeze. Sănătatea rămâne în continuare un punct principal la ei în viață. Se pot confrunta cu frici ce țin de anumite boli și poate să fie o perioadă în continuare destul de copleșitoare pentru sănătate. În continuare e necesar să-și monitorizeze, să conștientizeze stările lor emoționale pentru că pot apărea somatizări. E important să se odihnească atunci când corpul lor o cere. Situațiile tensionate pentru voi, e bine să le descărcați prin ceva, prin scris, prin artă, prin dans, prin forme creative. Ar fi indicat să vă apucați de, să vă luați în jurnal și să scrieți emoțiile pe care le trăiți. Puteți să vă folosiți de energia soarelui din casa nouă și să plecați pe undeva, printr-o excursie sau chiar pentru o zi, ca să vă detașați. Soarele intrat în Taur vă potențează drumurile prin străinătate, contractele cu străinii și alte culturi și tot ce ține de alte mentalități și alte obiceiuri. Și este o săptămână în care munca e destul de susținută, se anunță multă activitate în domeniul acesta, dar aveți grijă să nu ajungeți la epuizare. Deci încercați să vă dozați mai bine energia. Să vedem ce mesaj este. Ești conștient de puterea gândurilor tale și de întreaga iubire pe care o exprimi? Deci aveți grijă la emoții și uitați-vă la voi.
Pentru nativii cu ascendent în balanță, ar putea săptămâna asta să se confrunte cu o tensiune în sistemul lor de valori. Adică ar putea să fie precipitată zona asta a vieților, pot apărea contraziceri cu anumiți prieteni sau se pot lovi de anumite adevăruri care ies la suprafață. E o săptămână în care poate pot renunța la anumite convingeri ce îi țineau pe loc, poate că le-a fost frică să acționeze până acum, poate că n-au avut timp pentru că s-au concentrat pe alte lucruri și această săptămână vine cu un imbold de curaj. Este un moment în care nativii privesc cu adevărat în sufletul lor și scapă de anumite inhibiții și se apucă să facă lucruri noi în viața lor. Dacă au depus eforturi într-un anumit domeniu sau într-un hobby, acum pot primi o a doua șansă într-un anumit domeniu și această șansă vine cu muncă susținută. Deci Neptun le aduce adevăruri pe care până acum în relații poate că le-au ignorat sau poate că destinul nu i-a dus în față adevărului și pentru că au avut nevoie să trăiască anumite lucruri, n-au putut să vadă tot. Acum se cer niște lucruri, realizează unde poate s-au sacrificat prea mult și poate n-au avut curajul să spună ce au nevoie. E o perioadă în care relațiile care s-au format pe o iluzie și în care ei doar au oferit și au avut grijă să fie mereu bine, le aduce puterea de a spune ce au și ei nevoie. Și bineînțeles că relațiile făcute pe o iluzie se destramă, pentru că încep să spună ce îi deranjează și reușesc să strice înțelegerea nedeclarată a tăcerii. Să aibă grijă acești nativi cu ascendent în balanță, pentru că odată cu imboldul acesta, cu doza asta de curaj, dată de Lilith, pot apărea pe locuri momente în care nu se simt chiar atât de mult în siguranță. Poate au niște cheltuieli care să le dea senzația că li se termină banii și rămân fără resurse și aș zice să se concentreze pe generozitate pentru că pot genera lucruri mai bune. Atenție cu cine să fie generoși. Lilith poate să vă ofere și surse de venit, nu doar frici. Cu Venus și Saturn în conjuncție pot simți mai multă oboseală. Pot simți că rutina se instalează mult și le domină viața, că există o luptă în ei, între dorința de a face lucruri noi, de a testa locuri necunoscute, știu și eu, mâncăruri, băuturi, ieșiri noi, prin altă parte, că ceva îi trage într-o lentoare, într-o rutină urâtă din care nu mai pot ieși. Acest balans dintre dorință și neputință nu mai e valabil mult timp, pentru că Venus, ieșit din retrogradare, va ieși din Pești și va intra într-o zodie mai dinamică, care nu are prea multă răbdare și oferă condiții mai spontane. Marte se îndepărtează și el ușor de opoziția cu Pluto și lucrurile ar putea să se pună pe un făgaș normal, mai activ, într-o zonă socială, cu înțelegere mai multă și cu armonie mai multă, chiar dacă Marte oferă acolo în continuare dinamism și activitate. Apreciez și alte puncte de vedere pentru că simți iubirea ce se răsuiește în fiecare. Toleranță. Trecem la cei cu ascendent în Scorpion, care se confruntă săptămâna aceasta cu un proces de schimbare, de resetare a personalităților și care învață să se detașeze de niște frici, de niște nesiguranțe. Aș putea să spun că are loc un proces de pasăre Phoenix, în care poate se confruntă cu anumite confuzii, în care nu mai au direcție, pentru că vin peste ei niște informații noi ce țin de planul trecutului. Unii poate au revelații în urma terapiei, a ședințelor de regresie sau prin studiu, sau poate au revelații bruște, poate dureroase, greu de crezut, care le arată cine sunt ei de fapt. Pot fi puși în niște situații incomode în această săptămână pentru că atrag atenția foarte mult. Lilith pe casa întâi le oferă mult magnetism, dar și mai multă preocupare pentru aspectul lor fizic. Femeile, dar și bărbații care doresc să atragă mai mult atenția, doresc să fie mai seducători sau mai seducătoare și pot atrage mulți oameni cu probleme de încredere care le spun vorbe dureroase de duh, ce poate nu îi reprezintă pe ei și pe cel pe care le spune. Este nevoie de multă încredere în nativi și
nu aș zice că e cazul să pună la suflet aceste complimente. Popularitatea, adică lumina lor, atrage întunericul. Deci atrage oameni care tânjesc la încredere și siguranță, dar se tem în același timp și reacționează agresiv. Lilith le dă puterea de a prelua frâiele unor situații, în a-i face lideri buni și carismatici, deci nu vă călcați pe suflet și nu acceptați lucruri care poate nu aveți chef să le faceți. În iubire și creativitate este încă un aer sobru până pe 1 mai, după ce pleacă Venus, care era blocată de Saturn, și aș zice că mai cad niște pietre greoaie care țineau sub o pătură greuță viața sentimentală a nativilor. Vrem să-i facem mai energici, mai pozitivi, mai dornici de aventură și le dăm mai multă nerăbdare. Bineînțeles că nodul nord rămâne acolo, alături de Saturn, și nativii cu ascendent în Scorpion încă rămân supuși unor anumite lecții de destin și întâmplări importante în viața lor sentimentală și universul lor creativ. Dar în principiu plecarea lui Venus de acolo, din casa lor 5, vine cu eliberări. Marte și el, intrat în Leu, se îndepărtează de opoziția lui cu Pluto, nu-i face mai leneși, sectorul carierei fiind activ și în continuare, dar scapă de posibile lupte, tracasări, un stres poate prea mare pe care cel mai probabil l-au primit de la această opoziție destul de puternică. Clienți nemulțumiți, un șef mai autoritar, mai egoist, muncă multă, n-au putut să se armonizeze atât de bine, n-au putut să armonizeze poate foarte bine lucrurile între familie și carieră. Au oboseala multă de la muncă și poate că și-au vărsat nervii acasă. Se duc tensiunile astea acum, încet, încet. Deci e o perioadă bună pentru aflarea corectă a unor diagnostice. Dacă până acum s-au confruntat cu nedumeriri legate de problema lor de sănătate, acum poate află ce au și cum se pot trata. Data de 3 mai vine și cu responsabilități la muncă sau în căsnicie. Luna conjunctă cu Marte acolo le dă multă responsabilitate și activitate. Deci sunteți pilonul de încredere pentru șef, soț, soție, chiar dacă posibil ca acest aspect să vină cu iritare sau să vă irite un pic. Ai dezvoltat conștiința plină de iubire a faptului că tu și toți ceilalți oameni sunteți asemănători, dar mergeți pe drumuri diferite. Deci, trebuie să fie și acceptare săptămâna asta. Nativii cu ascendent în Săgetător au o săptămână în care sunt puși în fața unor trădări, a unor evenimente bruște. Nu prea ar fi indicat să se opună sau să se agite foarte mult. Ei vor fi testați în orgoliu și sunt nevoiți să vadă dincolo de aparențe. Au nevoie de multă înțelepciune și detașare. Marte pe casa lor nouă le oferă multă impulsivitate în gândire și pot acționa destul de impulsiv, dar le oferă și dorință de cunoaștere mai multă, deci au curaj să se arunce în anumite lucruri fără să balanceze sau să cântărească lucrurile uneori și se pot trezi în mijlocul unor situații neconvenabile, aș putea să zic. Au nevoie să învețe să se cunoască mai bine, să-și cunoască limitele mai bine și să renunțe la anumite limitări. Pentru nativii mai evoluați sau care au depășit anumite praguri, în viața lor Lilith vine cu o forță interioară puternică și cu o putere de intuiție mare care îi ajută să filtreze foarte bine lucrurile în viața lor și temperează în anumite situații. Anumiți nativi cu ascendent în Săgetător se pot întâlni cu trecutul, asta dacă nu l-au rezolvat. Aș sugera să nu mergeți pe calea întunecată a vieții și acolo unde încercați să blocați liberul arbitru al oamenilor, ci să acceptați că fiecare are o putere și un drept de a alege singur pentru el. Săptămâna vine și cu un consum mai mare de energie emoțională, lucru care v-ar îndemna să vă izolați. Poate, de fapt, tot tranzitul lui Lilith până în decembrie vă îndeamnă la izolare,
dar eu aș spune să găsiți un echilibru și să vă păstrați atât cât puteți viața socială vie. Atenție la iluzii. Ar putea să mai existe tensiuni ce țin de mentalități, puteți să fiți provocați, să răspundeți tăios, să vă certați și cred că e un consum inutil de energie. Deja lumea este împărțită în două, lucru care nu e foarte ok, dar îmi pare că putem vedea nativ cu ascendent în Săgetător care se vor certa și vor reacționa impulsiv la provocări. Atenție la condus, la călătorii. În loc să cădeți în posibile vicii, aș sugera să vă folosiți mai mult de puterea voastră creativă și de direcția pe care Neptun în Berbec vă oferă în acest domeniu. Nu mai stați pe tușă și aveți curajul să vă ocupați de pasiunile voastre. Mai mult, chiar dacă poate responsabilitățile de acasă pare că vă țin pe loc. Recunoașteți atât faptele rele, cât și pe cele bune și învață să le iubești pe toate ca pe niște lecții. Nativii cu ascendent în Capricorn se mai pot lovi de posibile datorii sau cheltuieli care le dau bătăi de cap. Se pot confrunta cu anumite conflicte interioare săptămâna aceasta care țin de atașamentele lor. Opoziția Marte-Pluto care este spre final, spre dizolvare, slavă Domnului, îi poate provoca prin anumite întâmplări să renunțe la atașamentele toxice. Casele 2-8, este, în special casa 8-a, e o casă profundă, karmică, în care poate e greu să te lupți tu și să încerci să controlezi lucrurile. Cum marcajul de Capricorn, energia, arhetipul Capricornului, se știe că e doritoare de control, aici ar putea fi durerea. E posibil să vă confruntați cu lupte de control pentru că Pluto e o planetă care dizolvă ce nu mai este bun în viața voastră. Axa 2-8 e axa ce ține de valori materiale, spirituale, bunuri. E posibil ca tot ce ați vrut până acum, de acum înainte, să nu mai vreți. Și să vi se arate un nou drum al valorilor, pentru că Pluto dizolvă și cum este și Marte în casa nouă, dizolvarea se produce forțat, pe loc. Nu stă la discuții. Mai ales că în datele de 3 și 4 mai, acolo unde este implicată lângă Marte, pot fi niște zile de profunzime emoțională mai puternică. Puteți experimenta emoții foarte puternice care să vă aducă o tendință de victimizare, atenție la nervi, la tensiuni, pentru că aceste lucruri vă pot aduce și niște probleme digestive. Adică stresul să se ducă în stomac. Ia aminte că e necesar să te iubești pe tine pentru a-i putea iubi pe ceilalți. Am ajuns la nativii cu ascendent în Vărsător. Săptămâna aceasta pot fi plini de ambiție, vor dori să facă lucrurile diferit, vor propune idei, își vor aduce o viziune diferită. Tendința de rebeliune încă e prezentă, nu a dispărut. Putem vedea nativ cu ascendent în Vărsător că ei vor să facă lucrurile diferit, că nu mai doresc să fie ca ceilalți. Există o răzvrătire cu tot ce ține de autoritate în viața nativilor. Nu știu, poliție, poate vedem în trafic altercații cu șoferi cu ascendent în Vărsător care își susțin cu energie punctul lor de vedere și nu mai țin cont de nimic, cu atât faptul că poate au în față o figură de autoritate cum ar fi poliția. Poate unii dintre ei s-au săturat să mai îndure anumite lucruri și nu mai suportă să fie duși cu zahărelul, poate nu mai suportă să fie plătiți prost, poate nu mai suportă comportamentul ignorant al soțului sau al soției și bat puternic cu pumnul în masă. Există un sentiment puternic de nedreptate în sufletul nativilor cu ascendent în Vărsător săptămâna aceasta. Brusc vedem cum sunt foarte motivați să facă lucruri, să crească în cariera lor, să-și ceară drepturile și să ajungă cât mai în vârf. Quadratura dintre Luni și Pluto este menită să producă o schimbare în viața nativilor cu ascendent în Vărsător și să-i ajute să renunțe la niște frici cu care
Poate s-au luptat până acum. Putem auzi de despărțiri sau de divorțuri sau putem auzi de demisii din partea nativilor cu ascendent învărsător. Mai există un aspect interesant și anume conjuncția Venus-Neptun, care aduce o formă de inspirație pe partea de scris sau pe partea de comunicare. Deci, este indicat ca nativii cu ascendent învărsător să profite de stările lor emoționale, să le observe și să se folosească în scop creativ. Să scrie cărți, să compună piese muzicale, să-și transpună sentimentele în artă. Sunteți de altfel buni mediatori, comunicatori. Acest aspect e foarte benefic pentru cine lucrează în zona de marketing, de PR, de jurnalism, de psihologie, de învățământ, tot ce ține de comunicare și de scris. Cert e că după toată tevatura și haosul prin care poate ați trecut în ultimele 2 săptămâni, conjuncția Saturn nodul nord de pe casa voastră a doua vă ajută să vă conștientizați mai mult valoarea voastră. Poate că vă ciufulește un pic, dar vă ajută să vă creșteți mai mult stima de sine sau să găsiți căi noi financiare, mai stabile și pe durată mai lungă de timp. Saturn curăță orice limită financiară sau pe partea de valoare de sine. Asta după ce vă dă blocaje și vă face să vă dați cu capul de pereți, dar vă aduce și blaruri să nu mai puteți duce. Te bucuri de iubirea vieții și aduci jucăușenie în tot ceea ce faci. Deci, să fie cu noroc și frumos. Nativii cu ascendent în Pești vor fi nevoiți să fie într-o stare de asertivitate, să se preocupe mai mult de cum gestionează lucrurile în viața lor și să învețe că nu este bine să te lupți cu morile de vânt. Pot apărea evenimente greu de controlat în viața voastră și atunci ar fi indicat să vă focusați pe forța voastră interioară și să cădeți în acceptare că și al vostru e al vostru și vine la voi. Luptele pentru control și luptele pentru putere nu sunt indicate în această perioadă pentru că există o forță mai puternică decât voi și care vă poate oferi și încheieri de capitole în continuare, prin ieșirea unor oameni sau prin pierderi necesare. Atenție că nu le știți voi pe toate oricând. Unii dintre nativi s-ar putea confrunta cu stări de nemulțumire legate de cunoașterea lor, iar alții pot întâlni oameni îndrumători care poate să nu fie atât de potriviți, iar alți nativi pot avea experiența de a afla un adevăr legat de spiritualitate. Sau poate află că nu mai rezonează cu un profesor sau cu un mentor pe care până acum îl îndrăgeau. O parte dintre nativii cu ascendent în Pești pot pleca într-o călătorie importantă pe alte tărâmuri care se lasă cu anumite frici sau anumite evenimente anxioase. Cei care vor să se relocheze în perioada aceasta se pot confrunta cu anumite blocaje mentale. Dar dacă nu mă adaptez, dar dacă nu o să-mi fie bine, dar alți nativi sunt poate opriți să se relocheze, deci nu încercați să forțați lucrurile. Multe evenimente de cunoaștere înaltă, mentori, călătorii, îndepărtare, relocare. Conjuncția Saturn în nodul nord vă ajută să vă vedeți așa cum sunteți, să mai descoperiți lucruri la voi, vă oferă o autoritate pe domeniul vostru de specialitate, vă pune în fața unor slăbiciuni ale voastre și vă determină să le priviți ca să le corectați. Este un aspect care aduce putere interioară, autoritate, dar și asumare mai multă. Dacă mai aveți lucruri de clarificat cu membrii familiei, este un timp foarte bun. Atenție mai mult în ziua de 4 mai, pentru că se poate anunța destul de încărcată pentru voi și e posibil să vă epuizați mult prea tare. Iar mesajul este: ai conexiune solidă cu vocea iubitoare a sufletului tău și ai încredere în intuiția ta. Este mesajul ideal pentru Pești. Pentru cei cu ascendent în Berbec, săptămâna aceasta ar putea fi destul de activă. Acum, cu Venus, Mercur, Neptun acolo activate de Marte,
Aveți multe idei și planuri pe care le puteți pune în aplicare. Neptun vă oferă o aură mistică și interesantă, iar Venus, care îi se alătură, vă poate oferi intuiție mai bună sau un interes mai mare pentru spiritualitate și astrologie. Aveți grijă la idealizarea voastră, la idealizarea lucrurilor. Există o tendință să vă creați propria lume și să vă faceți niște pretenții și să nu mai țineți cont de faptul că nu toți sunt la fel ca dumneavoastră sau că nu toți se pot ridica la nivelul dumneavoastră. Nu idealizați prea tare oamenii și mediul înconjurător. Cu Pluto la voi pe casa 11-a în tensiune cu Lilith, care este o casă interesantă, profund transformatoare, puteți să vă așteptați la tot felul de evenimente ce țin de prietenii voștri, de public. Poate să se înfiripe idile, relații secretoase cu cineva cunoscut sau poate doriți să vă afișați mai mult în public prin fel de ținute provocatoare sau extravagante. Nu este exclus ca prin intermediul cunoștințelor, al prietenilor să cunoașteți oameni atât de magnetici încât să vă cadă cu tronc și să aveți niște experiențe de neuitat cu ei. Este un moment foarte benefic să vă exprimați în public, să vorbiți pe rețele sociale, dacă aveți ceva de spus, bineînțeles, și dacă nu aveți. Filmați-vă pisica, nu știu. Să vă apucați de proiecte ce țin de PR, de marketing, să vă apucați să scrieți o carte dacă aveți talent, să vă ocupați de proiecte creative, să vă scoateți creativitatea în față. Sextilul Mercur-Jupiter este foarte benefic pentru cei care vor să se ocupe de cursuri, pentru cei care susțin examene, pentru cei care lucrează în domeniul publicității, al relațiilor sociale, politice, presă, tot ține de comunicare. Deci să vedem și mesajul pentru nativii cu ascendentul Berbec. Ești acum în măsură să activezi puterea iubirii pentru a te libera de suferințele trecutului. Așa că să aveți o săptămână plină de iubire, de lumină, de înțelegere și de multe oportunități pentru voi.